Então, Eu nasci feio, careca e sem dinheiro. O que vier é lucro. Que com o burtă de 3 ori mai mare decât am acum. neața, doamnelor, domnilor și animalelor de companie, suntem aici cu Eric de Oliveira, Salutare! cel mai bun marcator străin din Liga 1 și cam atât. Îl vedeți, tot ce înseamnă social media, Facebook, Instagram și ce mai ai tu o să fie în descriere, le găsiți acolo. Dați-i un follow că e un om foarte fain. Și o să-i luăm, cum facem de fiecare dată, un minunat interviu aici la Ceiuți Călduț pe Nicușor TV. Și dacă vedeți clipul ăsta pe YouTube, dați un subscribe și un share. Dacă sunteți pe Twitch, puneți întrebări în chat. Perfect, gata, asta e tot. Ești pregătit? Da, Mă bucur. O să începem cu întrebările de care nu scap niciodată, pentru că mereu întreabă cineva, sunt la mod acum. Deci, câți ani ai? 34. Mulți înainte. Mersi la fel. Cu ce ți ocupi timpul în perioada asta cât stăm în casă? Împreună cu copiii, mereu. Din când în când așa mai fug în pădure să fac o alergare, dar în majoritatea timpului cu copii. Foarte frumos, tu sigur nu te plictisești. Ei nu mă lasă să mă plictisesc. Care e primul lucru pe care vrei să-l faci când revin lucrurile la normal, când avem timp? Să joc fotbal. Să dau mingea tare. Da, știu cum e. Abia aștept. Eu sunt cu voleiul, dar abia aștept. Așa, asta e întrebarea nouă, a apărut acum de când facem și interviuri online. Dar, pe cine vrei să vezi aici la Nicușor TV după tine? După mine, Da. mm, ar fi tare să-i văd pe Martian. Sunt Mărtean. Da. Perfect. O să-l căutăm. Îi trimitem porumbei, călători, îi trimitem noi ceva, îl chemăm și pe el. Nimeni nu scapă. Uh, Uite, a întrebat cineva pe chat cum arată o zi din viața ta acum în pandemie. Gen, ai un program? Dorm foarte târziu, mă trezesc puțin târziu, nu prea mult, dar puțin. Și când mă trezesc, îmi iau mic dejun și primul lucru merg să fac alergare. Apoi vin, mâncăm și apoi cu copii, până de seară. Am înțeles. Frumos, te țin ocupat. Ok, și acum vin întrebările alea mai serioase, așa, chipurile. Și începem frumos. Când te-ai apucat de fotbal și cum ai ajuns tu la sportul ăsta? Am apucat de fotbal când aveam 3 ani și ori. Mamă, De la da? 3 ani, da, deja n-aveau clasă pentru copii de vârsta mea, dar iubeam foarte mult fotbal și eu deja jucam cu copii de 6 ani și îl făceam pe toți. Ce mișto, foarte, foarte fain. Și, Uh, și cum Brazilia e destul de mare, eu când am crezut că nu mai ajung fotbalistă pe teren mare, pentru că jucam și eu futsal, eu m-am gândit că o să fiu jucător de futsal și mi-a apărut o ultimă oportunitate pe terenul mare și l-am ținut de ea. Foarte bine. Și acum presupun că ești fericit cu cariera pe care o ai și ai avut-o. Adică, Da, da, niciun regret. mă bucur. Așa trebuie să trăim toți. Luați aici lecții de la Eric. Ce sportiv preferat, ce sportiv și echipă aveai preferate când erai mic și dacă ai altele acum? Aia din Brazilia sau din afară? De oriunde. Ok, din Brazilia, echipa mea de suflet este Vasco da Gama și mereu aveam visul să-i joc la această echipă. Am reușit să joc futsal doar și prima dată mi-a plăcut când am văzut pe Romario. A fost primul. După Romario a venit Ronaldo fenomen, adică Da, Ronaldo Gras, Ronaldo da, care Nazario. zice toată lumea, da, Nazario. Și după Nazario m-am îndrăgostit de Ronaldinho și am rămas cu Ronaldinho. Am înțeles. Deci acum tot la Ronaldinho e rămas. Ronaldinho. Și acum rămâne Vasco da Gama echipa ta de suflet sau te-ai mai răzgândit? Nu, rămâne cu echipa mea de suflet Vasco da Gama și în afară Real Madrid.
Înțeles. Foarte bine. Ia să vedem ce urmează. Ai un gol dat de tine, un gol preferat? Pe care să Cred nu că, uiți niciodată. cred că cel mai frumos gol și nu o să mă uit este golul împotriva cei de la Fiorentina în Europa League din 2013-2014. Jucai la Panduri atunci. La Pandore, da. Da, înțeles. Da, foarte frumos. Asta a zis și Nicu când lucram aici la întrebări. Tot la răspunsul ăsta se aștepta. Un moment special. Dacă nu fotbal, atunci ce? Cred că ar fi dansator sau cred că actor Actor? de comedie. Mamă, ce fain. O să meargă bine cu următoarea întrebare. Care era filmul și regizorul preferat? În căutarea fericirii? Cu Will Smith. Da. Da, și mie mi-a plăcut mult filmul ăla. Și regizor ai sau nu cunoști? Am Na. înțeles. Nu toată lumea îi știe. Eu îi mai urmăresc. Care crezi că e cea mai faină galerie din Liga 1? Grea Dat greu. întrebare. Da, ți-am dat greu. Grea. Bă, galeria lui Dinamo e frumoasă. Liga 1. Liga 1, da. Păi, și Dinamo e Liga. Liga 1, în momentul de față, cred că galeria lui Dinamo e cea mai frumoasă. Da, am înțeles. Da. Și la asta se aștepta. Deci, nu știu, tu și Nicu le aveți pe toate la fel. Numai Dinamo face spectacolul, face mosaicul. O să știi, Numai Dinamo. Păi, ca pe vremuri. Nu contează în Exact. Champions League sau nu, ei sunt cu sufletul acolo. exact. E foarte frumos să fii așa alături de echipă. Ia, să vedem ce mai am aici pentru tine. Unde te vezi în 5 ani, dar în 10? Cred că mă văd cu părul alb, tot la Medias, dar nu știu făcând ce. Adică nu știu ce o să fac peste 5 ani. Dar tot la Medias, că a început să-mi iasă firul alb și de alea. Cred că peste 5 ani o să fie mai mult. Înțeles. Deci nu știi. Și nici în 10 părul alb, sigur. În 10, cred că o burtă de 3 ori mai mare decât am acum. Burta de bere. Să fim sănătoși. Aia contează. Așa zic și eu. Noi să fim sănătoși, că boala vine singură. Aia. Stai să te fac puțin mai mare aici pe ecran. Gata. Dacă ai putea să învii pe oricine, pe cine ai învia? Pe bunicii mei. Și un verișor. Înțeles. Frumos, de suflet, așa. Da. Ai încredere în viitorul sportului aici în România? Mereu. Da? Mereu încrezător. Frumos. Ești printre ultimii. Chiar am încredere în sportul românesc. În toate sporturile. Așa. Eu tot lucrez cu cadrul ăsta, că nu știu, mi se pare prea mic. Dar nu contează. Nu sunt eu indecis. Ce îți vezi copiii făcând? Îți dorești ca copiii tăi să ajungă ceva anume? Nu, singura chestie care să-i bat la cap mereu este să termine școala, adică liceu, și să facă facultate, dar ceea ce vor să fac, nu ceea ce vreau eu sau mama lor. Și în restul o să aibă susținere din partea mea și soția mea la orice. Am înțeles. I-ați dat la sporturi până acum? Au încercat sporturi? Derek e foarte bun la not. Anthony e foarte bun la fotbal și la not. Anthony e mai sportiv. Am înțeles. Frumos. Da. E bine. Crește altfel cu puțin sport. Dintr-o handbalistă și un fotbalist trebuie să iasă ceva. Da, exact. Și acum, hai că te-am ținut puțin. Au trecut doar 10 minute și acum vine runda Fulger, care durează super puțin. Și avem în felul următor.
Dimineața sau seara? Seara. Mustață sau barbă? Mustață. Serial preferat? Vikings. Mâncare chinezească sau mexicană? Mexicană. Bere brună sau blondă? Niciuna. Și atunci ce? Nu-mi place bere. Am înțeles. Brunete sau blonde? Și? Ai grijă ce răspunde. Și? Și cred că cam atât eram. Serial preferat ai zis, da? Pălărie sau fes? Pălărie. Perfect, gata, asta a fost și runda Fulger. Și acum întrebarea de final este: care a fost cel mai stupid lucru pe care l-ai zis vreodată într-un interviu, dacă l-ai ținut minte? Cred că au fost mai multe. Dacă ai vreuna să o ții minte, acum eu nu o să stau să le caut. Mamă, nu mi-aduc aminte, dar au fost mai multe. A fost una în fel dintr-o glumă, am zis că m-a născut urât, chel și fără bani. Apoi orice urma în viață e un avantaj. E un avantaj. Ceva de genul, știi? Da, să supun asta. E o vorbă braziliană. M-a născut chel, urât și fără bani, așa că orice vine în... Așa că ce mă urmărește, tot e ceva bun. Da, am înțeles. E ca să gândești pozitiv. Cum sună asta în portugheză? No. Eu nasci feio, careca e sem dinheiro. O que vier é lucru. Ce place cum sună. Da, nu știu, absolut. Bine, știu 3 cuvinte. Palito de denci, care știu că înseamnă scobitoare. Da. Iar pe celelalte nu le spunem pe video. De unde ai învățat-o palito de denci? Am avut un coleg la volei, un brazilian. Aha. Palito de dente t-ai învățat. Asta e tot ce am învățat. Și am avut coleg de cameră, pe Lucas Rangel. Mie îmi plac și mie volei. Da? Te uiți? De fapt, tot e sport. Tot e sport în afară de atletism. Da, cu atletismul ce ai? Aleargă mult, nu-i de mine. Am înțeles. Da, e foarte bine. Hai că am terminat mai repede decât mă așteptam, dar a fost un interviu bun. Am râs. Ai avut răspunsuri rapide, sigur sunt mulțumiți oamenii, presupun. Stai că a mai venit una aici. Dacă ai planuri de viitor, de exemplu, să te faci antrenor sau să-ți faci o academie? Mai mult academie decât să devin antrenor. Am înțeles. Nu... Deci nu mă tentează să fiu antrenor. Înțeles. Mereu nu mi-au plăcut cantonamente și să stau eu și să am grijă de 25 de bărbați. Nu vreau. Am înțeles. Și acum tu presupun că mai ai alte, adică îți plănuiești cumva pensia și așa, afaceri, chestii? Nu. Afaceri mai mult. Și ai ceva, ai cafenele, restaurante? Am cafe barul meu. Ce fain. Acum, da, bine, mai durează până îl deschid, dar... Da. Dacă am doar o dată drum, trec pe acolo și o să spun că... Sigur, o să fii binevenit. O să fii binevenit. Mulțumesc mult că ai fost alături de noi astăzi pe live și mult succes în continuare, spor la alergat și abia aștept să te văd din nou în terenul de fotbal când ți penesc în casă. Mersi frumos. Zi faină, poftă mare. Ce gătești chiar? Asta nu am mâncat, am găsit undeva aici vită braziliană și cu niște orez cu legume. Am înțeles. Ca acasă. Da. Ca acasă. Ok. Jumii. Hai, zi faină și mersi mult că ai fost cu noi. Pa, pa.